Ia priviți, fraților, frumusețe de Passat CC, anul 2016, 2000 diesel, un singur proprietar, mașină superbă, din absolut orice punct de vedere, arată extraordinar de bine, jante imediat vă spun, pe 18. Haideți să vedem mașina și în interior. Superbă mașină. Ce avem noi aici? Piele, farurile normal automate, 197.000 de kilometri, foarte bună. Volanul de Airline, mașina este pachet Airline, DSG bineînțeles, navigație, superbă mașina, arată extraordinar de bine. Haideți să o vedem și la motor. Ia priviți, fraților, frumosul TDI arată superb.